Nu mai are niciun ban și trage prin poartă. Kendall Facană, R1 Ninja România. La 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 la. Kendall stă cu APP-ul la poartă, nimeni nu poate să-l pulească. Kendall este în R1, Kendall se ia pe mid. Kendall încearcă să ia pe mid. Vede că pe mine deja nu a murit, merge cu APP-ul, este cineva cu APP-ul, întreabă Kendall. Bă, deși copil. Kendall îl întreabă pe George dacă este cineva cu APP-ul. Este cineva cu APP-ul, zi-mă. Nu este nimeni. Și unul este pălit! Kendall va omorât pe cineva! Kendall va muri! Pupulana la! La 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 la! Auzi, mă, copii, mai bine zi, mă, acasă. Stai liniștit că nu e după cum urlă. Trăiască AK-47. Taci, mă. Mamă, cum l-am luat pe ăsta. Hai, mă, 2 runde. Și runda a fost pierdută! A fost pierdută runda, din păcate. Și tu la fel, la orfelinat. Ia una și acum și Kendall merge de B. Bun, Kendall va lua bomba, iar bomba nu o să o primească nimeni, Kendall face trolluri. Nu o să aveți bomba nici într-un de ani. Bomba este la mine, adică bomba este la Kendall, Kendall nu dă bomba nimănui. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă, oameni buni? Nu se știe. Credeam că stai Kendall, că ce-i făceam. Care sunt în joc. Kendall merge cu pistolul în mână și are SG-ul căpșună. Căpșuna a mâncat pe căpșună și iar Kendall va mânca căpșuna. Ok. Kendall este... Kendall a luat un AK de pe jos. De la mine, bă. Kendall a făcut un asist, dar este foarte low. Kendall coboară prin tunnels. Kendall coboară prin tunnels jos. Kendall vede pe cineva, ba nu a văzut pe nimeni, acela este un APP. Kendall va ști că acest băiat o să stea acolo după poartă. Kendall și-a luat-o de tot. Da, Eddie și-a luat de tot. Tu. Eddie was killed by his father. Și mă mai că se comandă. Uite pe Kevin care l-a omorât pe unul! Mama, am 6 kill-uri, ești nebun? Kevin are un APP Asimo, are un Tecno Red Squartz sau un Squartz sau așa. Ok, Kevin stă cu APP-ul, putem să-i spunem ce. Kenny stă cu APP-ul. Bă, mai bine îi dăm report și gata. Mai bine îi dăm report și gata. Cum îl cheamă, mă? N-am înțeles. Și Kevin a făcut ultimul kill, bravo, Kenny! Câștigat, limita din pijama s-a câștigat, bravo! Dați-mă report și gata.